Bun găsit, dragii mei, la horoscopul aferent lunii octombrie. Vă invit să-mi rămâneți aproape în cele ce urmează pentru a afla cum vă vor influența evenimentele acestei luni parcursul. De asemenea, vă invit să urmăriți și videourile aferente zodiei în care aveți ascendentul și zodiei în care aveți luna amplasate în hărțile voastre natale. Dragilor, vă reamintesc faptul că acesta este un horoscop general, prin urmare tratați-l ca atare, iar dacă doriți o analiză astrologică individuală, personalizată, atunci vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi. Așadar, dragii mei, mă găsiți pe site-ul menționat, dar și pe paginile de Facebook, Instagram și TikTok cu Terapie prin Astrologie, iar pentru cei dintre voi care încă nu v-ați abonat acestui canal, vă invit să faceți acest lucru chiar acum și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Haideți să vedem ce v-a pregătit luna octombrie. Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Leu, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii octombrie. Acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Dragilor, pentru voi luna octombrie se anunță o lună destul de liniștită. În prima parte a acestei luni, focusul va fi pe zona călătoriilor, pe tot ce are legătură cu studiile înalte, cu legătura cu voi înșivă, cu conexiunea cu zona spirituală și cu divinitatea. Veți fi ceva mai ancorați în această direcție, ceva mai cuplați, de fapt, în această direcție. De asemenea, trebuie să știți că la începutul lunii, pe data de 2 octombrie, va avea loc eclipsa de soare din zodia Balanță, iar acest lucru va aduce pentru voi la suprafață nevoia de a vă purifica tot ce are legătură cu percepțiile legate de relații, pentru că Balanța despre asta ne vorbește, despre relațiile personale și parteneriale. Așadar, începutul de lună este unul liniștit, unul care vă pune pe gânduri. De asemenea, mentalul vostru se va echilibra ușor sau va fi ceva mai echilibrat decât până acum. Veți căuta calea de mijloc, iar modul în care veți comunica și modul în care vă veți împărtăși tot ceea ce gândiți și simțiți va fi dintr-o zonă de armonie, de diplomație. Veți încerca să stați departe de conflict, de tot ce are legătură cu tensiunile inutile, și acest lucru vă va ajuta să vă concentrați pe dezvoltarea personală, pentru că da, este o lună bună pentru voi, luna octombrie, pentru a înțelege mai bine ce este de îmbunătățit la voi, sau poate a venit momentul să vă ocupați mai mult de ideea de autocunoaștere sau de a vă conecta mai mult la sufletele voastre. Așadar, un început de lună liniștit pentru voi, un început de lună care vă conectează mai mult la ceea ce are legătură cu propria voastră individualitate și cu nevoile sufletului vostru. Mijlocul lunii își duce atenția între sfera aceasta a ideii de a învăța lucruri noi, poate de a învăța chiar o limbă străină sau de a aprofunda o limbă străină, de a înțelege mai bine ce se întâmplă cu voi, cu viața voastră, cu parcursul vostru, cu sufletele voastre, dar și ceea ce se întâmplă în planul intim al vieții voastre, în tot ce are legătură cu planul financiar, cu bunurile pe care le aveți la comun cu cineva sau cu banii pe care îi aveți la comun cu cineva, cu ceea ce aveți de făcut, poate unii dintre voi în urma unui partaj, acolo unde este cazul, mai ales că Marte se află în zodia familiei, da? Deci se pot finaliza anumite procese, anumite litigi, anumite chestiuni care poate s-au tărăgănat prea mult timp, iar acest lucru vă va ajuta să vă eliberați de anumite frici, de anumite angoase, de anumite chestiuni care v-au ținut pe loc, inclusiv de un anumit stres. De asemenea, este important într-adevăr să fiți cu băgare de seamă la tot ce are legătură cu cheltuielile sau cu cineva care ar putea profita de pe urma voastră sau v-ar putea șantaja.
într-o formă sau alta din punct de vedere emoțional, astfel încât, nu știu, să obțină de la voi mai mult decât e cazul. Deci trebuie să fiți atenți, dar nu este ceva de îngrijorat. V-am spus, pentru voi luna octombrie e o lună în care sunteți cumva protejați și feriți de diverse situații tensionate. Finalul de lună, mai exact în intervalul 25-26 octombrie, luna vă va tranzita semnul zodiacal, iar acest lucru vă va face să fiți ceva mai senzitiv, mai sensibil, mai emotivi și veți dori cumva să vă conectați la persoana iubită acolo unde este cazul sau să vă conectați mai mult la nevoile voastre interioare. De asemenea, trebuie să fiți foarte atenți pentru că se poate produce o schimbare puternică, extrem de puternică pe final de lună, ceva în rutina voastră zilnică, în cadrul jobului vostru, în cadrul relațiilor din care faceți parte, poate avea loc o schimbare neașteptată. Iar acest lucru cumva să vă influențeze din punct de vedere emoțional. Dar fiți cu băgare de seamă și încercați să comunicați într-un mod deschis. Este posibil fie să aflați voi anumite secrete, fie să se afle anumite secrete pe care voi le-ați ascuns pe final de lună, iar acest lucru să ducă la o zdruncinătură extrem de puternică în viața voastră zilnică, care vă poate da peste cap rutina, vă poate da peste cap obiceiurile zilnice și tot ce are legătură cu ceea ce se întâmplă într-o zi din viața voastră. Așa că dacă știți că ați procedat greșit, că ați ascuns, că ați mințit sau că ați încercat să profitați de pe urma cuiva din punct de vedere emoțional, material, voi știți, dar poate ar fi bine să discutați deschis despre aceste lucruri și să puneți cumva în temă și persoana respectivă, astfel încât să nu se afle dintr-un alt context și voi să picați și mai rău în situația respectivă. De asemenea, dacă sunteți în postura în care să aflați anumite lucruri, atunci este important să ascultați ce are de spus acea persoană, indiferent de decizia pe care veți hotărî să o luați în urma acestor evenimente. Important este să ascultați, să vedeți motivele sau de ce s-a întâmplat acel lucru, de ce vi s-a ascuns acel lucru, acea situație și așa mai departe. Deci finalul de lună pentru voi într-adevăr se anunță destul de intens din punct de vedere emoțional, cu destul de multe răsturnări de situație care vă vor ține așa cu sufletul la gură, ca să spun. Deci acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei în luna octombrie. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și un mesaj sau mai multe de la cărțile oracol. Haideți să vedem ce au acestea să vă transmită pentru luna octombrie. Ok, a vrut să iasă deja un mesaj. Bun, dragii mei, a ieșit același mesaj ca și în cazul zodiei Rac. Mesajul este că sunteți pe drumul cel bun și să continuați ceea ce faceți deja pentru că funcționează și va funcționa în continuare. Deci dacă ați luat-o pe o cale, încercați să vă țineți de acea cale, să perseverați, da? Să nu vă mai tot surciți dintr-o parte în alta. Dacă ați luat-o pe un drum, încercați să vă țineți de acel drum, mai ales că, uitați, acest card este încărcat de culoarea mov, mov și verde. Mov vă vorbește despre spiritualitate, despre conexiunea cu divinitatea și cu tot ce are legătură cu planul acesta metafizic, iar verdele vă vorbește despre vindecare. Așadar, aveți nevoie să vă vindecați sufletele și să vă ascultați intuiția, să mergeți pe acea cale care vă face bine inimilor voastre. Bine? Bun, dragilor, în speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna octombrie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!